Adică raleam niște rețin. Băi, lasă-mă să fac intro, bă. Vreau să filmez aici. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod care țuc pula. Să mă am și el. Hai salut, băi, de care mă Fă-te în cur, fă-te în cur. Păi nu joc. Stai așa, Sandu, să... Bă, Sandu. Să-mi bag picioarele. De să te vede. Hai, pa. Uau, ce frumos deși! Da să închid! Sandu, ești frumos, dar mă speria așa închis. Stai așa ca să... O, dă-i accept, dă-i accept. Stai așa. Sandu? Stai să dau așa. Și fain să aude. Hai, ne vedem în meci. Hai că trebuie să fac intro. Ciao. Hai salut, mă băieți, să facem aici un episod frumos în care joc cu echipa mea mirobolante. O să-i fac prezența îndată să îmi cunoșteți voi echipa, dar până atunci jucăm un meci corespunzător. Prezența! Donald! Daisy! Aici? Goofy! Pluto! Mini! Aici? Ce faceți voi? Cum e carantina? Băi, lasă-mă să fac intro, băi, nu se poate să fac un intro corect. Și tu mă oprești, băi, de fiecare dată. Fă-te în cur. Și tu pe mine. Nu pot să mai... Stați așa. Friends need invites. No, show all, no. Mă băieți, cam ăștia sunt prietenii mei. Da, mai dă mă numit cu ele, tot așa. Bine v-am regăsit la un episod cu prietenii mei. Roberto, Dacia Robero. Băiatul cu avioanele, ești aici? Nu. Hei, nașpa. Ce părere aveți despre meciul care urmează? Dar nu țin microfonul când vorbesc și eu, băi, șobolane. Pampil. Șobalan Dai- este 69. Nu jura pe canalul meu. Copiii! Băi, așa nu trage și ci, dar eu am murit. Ați venit meciul. Tu problema ta întâi să-ți înveți tu. Hello guys, do you speak English? Uite, avem toți fârâle timp, vedeți? El e Roberto. Guys, 2B2A, ok? Hai, Gobi. După nume, nu voi toți aveți frânăie? Coi, ce joc? Căcat, dacă apeși alt și tab, iese din joc. Vezi să putem pe jal. Bă, taceți, gata. Ok. Let's be ninja. Sunt pal... Hai be, că bom, be. Be. Veni în ajutorul tău. Lăsați-o și mie, bă. M-am scos. Saitama! Sunt low, 2 slow pe ax. Mai este unul, ultimul-i... Îi. Am făcut și eu un Hello? kill. Saitama e cel mai bun. Nu mai Sasuke. Sasuke e așa, Și cu numele. E cel mai șmecher Eco. Eco. Da, zi lui Bomber de Eco, chiar și de Eco. Dacă mi-ai zis după ce am luat, Na, Și mie tot. dar trebuia să vă disfruntă corect, iubeaște. bă, taci și mă pup în cur. Și tu, pe mine. Ai terminat? Bă, mâine din... Dă-te, mă, mea, Pe ui! tine. Bă, dă-te, ui! Atești. Dă-te! Bă, taceți, bă. Ia-ți be, bă! Oameni Bă, proști. n-are cum, mă. Nebuni ăștia. Prea nebun. Le vede că nu le iese be, merg tot de proști. Bro, shut the fuck up!
Uite așa, Mamă, Au minus ieșit, au ieșit. 64. Da, vedeți că mi-o AVP în runda viitoare. Mamă, dar ce joc. Nașpa. El o uite, Nici mie n-am văzut dânsul. Ești clar că n-a să vezi fugă. L-ai văzut la tine? vezi. Da, dă bomba acolo, că nu e în stânga ta. Stânga, ei! Stânga, ei! Aoleu, dacă Care vă faci stânga, băi, pități. el e la plan. Aoleu, dacă vă faci pități. Aoleu! Aoleu! Satană de om. Bă, l-a săsat slow show la Dark Gamer ăsta. E AK, please. Dark Gamer AK... Oho, să dar vă până pup în cur. voi. Drop, Ce ai, Roberto? Patru. Roberto, mă verde, duc te eu rog. Drop, please. Cine verde? Verde, drop. Drop, please. Drop. Bă, dacă vă făcea toți, mă pișam Drop. unde râs. Lasă-mă, Drop, mă. man. Să-mi iei pun să Eu o verde, scuze. Hai, da, mă! O, Mario. Am văzut. Nani? Da, să mai dați info. Dă-ți mașca jos. Fugiți pe el, să ducă la Să B. vadă masca chirurgicală. Cine ești tu? Să-mi bat picioare, care da flash-ul, e? Care da flash-ul, e? Au, rampa, aveți grijă, e morții lui. Taci. Roberto, ține-mă palas. E sus acolo, bă, Sasuke. Pe rampă sus acolo. Taci. Bravo. Roberto, Roberto, în spate, Roberto, fă. Roberto, în spatele tău. Da, hai că scoate Sasuke. Hamster! Salvează, bă. Bă, ți-am salvez, bă. Cine a spus care avea? Ave... Dar nu mai juca numai cu AVP-ul dacă vrei să... Păi tu de ce ai jucat cu AVP? Ți-am văzut pe tine Eu? și... Nu, Eu ăsta. am luat-o jos. Băiatul cu avioanele. Hai că mă duc, bă. Dar tu de ce joci cu AVP? Cine ți-o la voie? Am eu odată. Mi-am făcut 2 fraguri. Dar tu? Tu le-ai furat. Da, că le-am făcut înaintea ta, măr, s-am sărit, am făcut Saitama Beach. Aia. Taci. Bă, nu se aude nimica. Dacă ia. Palat, aveți. Îi, a. Iar vin să salvez cu de ce pușezi? Posibil să dea rotate. Mă duc, be, posibil să dea rotate. Bă, dar nimeni nu stă rampă să se uite. Aoleu! Aoleu! Bă, dar... Ati știa. Eu zic ție, nu pușa, tu intri în palace ca prostul, că de fiecare dată faci asta. Eu? Și eu Și e de n-am mult intrat pe ala ta. I-am luat Și ți-am greșit, doamne. I-am pus Nu, dar cheat-uri. care-o intrat? Care-o intrat? Ți-ai pus cheat-uri? Da. Eu n-am intrat. Telefon, guys, și fucking Eu glumesc. Ah, ok. Ultimul care îți dai e full. L2, bravo. B. Taci? Aud ceva B? La mie nu e nimeni. Da, bravo, bă! Am dat-o prost. Tu ești prost! Tu ești prost! Bă, ce m-a omorât căcatul. Biseric, doamne. Ah, ok. Dă-mi AVP-ul tău. Să fac ceva cu el. Dă-mi ia! Aoleu. A, asta e siringă. Ce căcat e ăsta, e? Nu, mie îmi place mai tare jocul ăsta decât cu AVP. E greu, e mare. Capul mea. Bă, vezi că slow din mine.
Salutare. Esa. Taci. Nu înțeleg de unde mă ucis. Taci. Taci, Vere, ți-am zis! Bă, dar e greu să te așezi când mă rog eu. Bă, vă dau pe mult să-mi bag picioarele dacă nu te așezi când mă rog eu. Da! De data asta nu-ți dau țigă. Mă duc eu mit. Oh my wow. Yani? Lasă-mă bine să-i strâng rog. A, blochează-mă. El face bani, ha. Na, bă, stai jos, Snow Fox. Țin. Ap. Cât am venit? Ei, să vă bag. Hai să vă zic ceva. Ați văzut ce am făcut eu cu SSG? Dar tu spuneai că nu e bun. Toate țelele. Aoleu, ce hecare bossul. Pala. Eu, bă, de acolo cum mi-a dat. Auzi că drașe. Na. Na, Îi dau un molic. vezi Bă, că dar sunt numai aici, de hacker sunt dăm, aici. bă. Mid este? Mie de clear. Păi luați-vă și voi prime-ul ca să nu mai dăm. Unde, bă? Departe. Scoteți undă, vă rog frumos. Adică cum uși? Nici nu mă gândesc să iasă. În spate, în spate, în spate. Nu Și mai în sunt față. nimic. Ia VP-ul ăla și pleacă. Nu avea pe aici și Bă, dar și... Bă, dar să facă. Mai... City. Cătrălă, îți vede capul, cătrălă. Așteaptă. E, am o smoke, dușul e. Da. N-a spăt imediat VP. Toate ești bine. Aoleu. El e simple, mă. Da. E simple? Sau Kenny S? Bă. Ăștia din joc. Ha? Iar am și din... Da, bă, tot din greșeală. Că eu am ăsta, microfonul ăla pe alt, știi? Ah. Na, nașpa. Taci, nu mai tropăi. Dar nu-i. Vin cu aș, fă-mi boost. Fă-mi boost aici. Iese. Nu ce domnule. Fac schema. Te du-te, bă, Oh, doi. Taci, Vere! Luați-mi arma de acolo. Hai de capul meu, dar ce pușați ca blegi, nu vă înțeleg niciodată. Luați o poziție și țineți-o, faceți eco, nu cumpărați, vă rog. Da, zi la băieți de eco. Tu, măcar tu mă asculți? Fă așa dacă mă asculți. Eu aveam bani. Băi, Aveam bani doi cu B, unul călău. mid, vă rog. Eu mă duc, Eu mă duc B. Țineți cineva pe ăla. Taci. ține-o palat. Dar nu pușați. Vin palat. Dă-i liber, răzi. Du-te-a. Da.
Ideea. E full băi. La palat sunt. Vin a... Nu pușați, așteptați. Opa. Are VP, să știm. Nu uitați voi să Vezi că este unul ramp, bă, dar ce nu ziceți nimica, bă, fix unde îs? Vezi că este un fix în colț. Bă, descurcă-mă! Mamă, mă, băieți, ce meci mai joc. Du-te prin spate. Nu. Joacă băieți, bă, dar noi dacă n-am pușa, măcar. Nu pușați, luați-vă o poziție și țineți acolo, bine? Țin palat, care ține rampă? Vorbește, mă, că nu-i problemă. Mă duc bine. Bă, ce nici masă? Ultimul e palat, nu? Da, ai grijă. Nu aveți o flacără și v-ați dat? Bravo. Stai, chill, băi. Hai, fac și tu un kill acolo și ești șmecher. Hai stăm tăța, mă. Nu că, dacă pierdem meciul să dau de rank, băi. Eu mă duc de RB1. Nu mă duc Eu nu la dau BS. de rank, sigur. Calm și nu pușat. Exact. Ce să fără mine? Îi B? Dar nu, că filmezi episodul, mă, dacă tot nu e. Mid. Zie, bă, pe ce Sau B dai vorbim? Am spus că e B. Încă de mult cum i-am Se duce în văzut. B. Bă, ta și țolea cu ei. Da, se duc în B. Maoleu, stai așa, chiză. Au, ce m-au căcat. Voice enable 0. Zi, Chizu. Auzi, Da, acum te aud, că vorbeau toți grămadă acum. gen filmezi acum? Zi salut. Oh shit. Bă, putem să ce Îmi dai mie, te rog, AVP-ul, tu ai bani de altul. Și mi l-am pierdut că m-a sunat cineva. Te rog. Te rog. Te rog, Roberto. Roberto, te rog. Roberto. Da, ai bani, vezi cum ești? Las că fac eu eco. O să fac eco. Și o să fac eco așa. E, dați-ne înapoi armă. Ce Bă. am? Țin palat eu. Info? Hai să țin. Flash B, o dată flash. Smoke Mid. mid. Mid, mulți mid. Țin short, Ok. țin short. Of, că un B, bă, am zis eu că e B. Eu stau așa. Vezi cum cobor tu, nu? Nu știu ca violet. Am să pântuiască. Da. Au. Niciunul nu a dat schimbit. Ține acolo, încearcă să joci cu bomba. Easy! Taci. Da, mă. Bă, nici nu la mid. E B. E B, duceți la B. În cur. În cur. Mă, ție mătii. Pentru ce faceți așa? Nu înțeleg. Da, aia. Tot, eu fac rush. Nu mă blocați, mă ucrep din mid ca să nu mă intru. Sau să meargă unul să dea eu flacă, dar las că mă duc eu pe o repi. Odată are ceva. Doi mid. E, unul ups B, bă, mă enervez. Ma. Are cheat-uri, omul. Sperăm. Nu vreau să salvez, dar vrei. Dați-mi un drop, vă rog. Bă, Roberto, dă-mi drop, te rog. Ce vrei tu, dă-mi și un deagle. De ce? Dă-mi un deagle, te rog. Dă-mi un deagle, te rog. Mă uit la tine și cer cu... Bă, dar stai, bă, ce asta? Ok, let's go.
this round I make like 4-5 kills, you know? 4-5 kills, okay? One. Taci, bă! Bă, la mine sunt 4. Hai, O, fac, știți, o vede. Nu știu ce să faceți. De ce să dați spate? Ei, nu știu ce să acolo, ei, ăsta la mine tot. Saitama. Care vine să iei fața să îi păcălească? Eu plas. Vedem, că toți am mult de facem oraș pe asta. Da. Doi. Mai este unul, nu? Și cine era cu minimit, a murit amândoi. Da, proști. Am dat 49. Bomba la voi, nu faceți traș, nu te du, mă uciți, nu te du. Dacă pierzi, Stai. are AVP. Și... Da, salvează AVP, salvează AVP, zici AVP-uri jos, salvează un AVP, te rog. Dai mie. Nu, mi-l dai mie. Bă, ce frumos. Hai, bă, Demir, că te rog. Hai. Dar nu stingeți. Dai mie. Băi, Răzvan, aici, aruncă-l în față, hai, te rog. Bă, da, dă-l înapoi, dă-l înapoi. Bă, Sasuke, să-mi bat picioare dacă mai joc cu tine. Sasuke, atâta m-am avut de zis. Bun. Mai ajung mai mult cu tine. Bun. Bat picioarele. Na, ai murit, mersi de AVP. Dă-te. Ce o să-mi bat? Și cu coechipierii ăștia o să-mi bat picioarele. De ce nu mă las timp? Că am vrut ca să trec înapoi, tu ce mai lăsa să A, ies? bă! Uite, ca să mănânci și tu. Unde să? Măghine las, nu trebuie. Unde era? A, Bun. taci, te rog. Mă, frec, neacese. Nu! Am spus să mă lași, nu! Mă spi. Bă, hai mergem toți B, rush B, ok? B. Luați-vă această armă. Bă, dar tu de ce ți-ai Deagle prima rundă? Aruncă bomba. Bă, ia-ți acolo. Dă bomba. Dar nu vreau. Dă bomba repede. Dă bomba repede. Te ucid. Bă, de ce am cu Băieți, facem oraș, nu ne oprim. Ați înțeles? Ieșim Ok. toți. Până la urmă și așa. M-am activat. Hai, intrăm, ieșim. push, stop. Plătă. Am zis să mă ajutați. Da, uite, ce faci albastru? Nu, de ce nu intri? Vezi că vine short și pitcher. Dar țineți-mă Țineți, unul. vă adică, V-ați dus pe short. sunteți 4 și nu faceți nimic. Ca Da. basket tare pe short. Vezi, mai este un kitchen, ultimul kitchen. Aoleu, kitchen. Kitchen. Acolo, în dreapta ta, Are în acolo doi bucătăria HP. ta, cum ai tu bucătăria acasă. Vezi că vine în dreapta, să-mi bată, în dreapta. Băi, numai pe el n-ai tras să mor eu. Bat pula, bă. Și cum mă gândit, de ce tu Cum ai spus să mă înțeleg? Are două căpătării, a scos aproape tot. Dar tu cum ai murit? Explică-mi. Eu ne-am luat arma și tamană vreau să mă încarc și el iese. Am plecat singur în armă. A fost 4, dacă intram toți deodată, făceam ceva. Dar așa, Eu primul ieșit de ceva. Nu. Eu primul ieșit. Eram chiar. Aia. Duceți-vă, Răzvi Under, voi 3B, ok? Răzvi, hai jucăm medul. Eu mă duc la să văd bomba la și vin înapoi, Duceți-vă ok? toți 3 Voi în A, faceți am așa. spus să te duci și în A. Apoi vin la B. Nu suci pula, bă. Păi, Nu intra, bă, nu intra. Voi stați să o leacă aici, unul să aici. Răzvi așteaptă. Taceți, gata, taci. Tăceți. Voi că am Oprește microfonul, hei! prin cur. Răzvi, te acopăr. Eu mă duc la B, plan. Băi, omule, de pe short m-a luat. De ce nu-i ține nimic? Hai cu bomba, bomba. Bomba, vă rog. Ați Bomba zis să e veniți abia. cu bomba, dar ce faceți cu bomba? Care-i bă, galbe, vă ce am Dai back, eu lăsat? sunt Au fost vorba 3 dar tu ce cauți în B, bă, să-mi bat picioarele. tactică. Da, tactic, un căcat, uite cum murim toți și pierdem meci, că nu mai mă joc cu tine dacă faci așa. Taci, Joc tactic dacă ai jucat. taci, Uite că nu tac. taci. Brain calm music. Muzică calmantă pentru creier.
Hai că muzică calmantă. Bă, scuși. Nu te gândi. Stai că și era tot una. Aia. Eu gândesc că uite. Băi, din pricina ta... Ce-ai zis? De ce nu jurați pe videoclipul meu, ha? Treceți la colț. Eu am pus like, m-am uitat. Vedeți că o să jucăm pe mapă personalizat tot Miraj după. Bă, dacă vreți să jucați, eu nu joc meciul viitor. Bă, dar jucăm personalizat, mă, nu jucăm compe. Tu n-auzi că eu nu joc meciul. De ce nu? Mă duc să fac, bă, hai. Dai jocul jos? Speli puta. Da, joc. Hai că jucăm compe. Mie de, nu știu, de FPS, de... Fii atent, asta e tactic, bă. Tactică, căcat, ce tactică mai am și eu. Sandu, știu că o să te uiți la acest. Să bagi în cur. A sunat pe om. Duceți cineva la mine. Bă, eu v-am văzut că ați Îmi spui, evitat, bă. să-mi spuneți dacă este cineva, eu să vin și ascult ce de joc. Ok, hai, îmi spui când intri, da? Da, ați just la mine. Nu intra Saskia, lasă-mă bine primul. Nu este nimeni. Nu este nimeni. Prost. V-am zis, Bă, ca Băi, da ce mă dai să l-am dat prost. să-mi bat picioarele în meci. Oh, ce crâs. La stânga, la stânga. Mi-ai sunat un conector. Gata. Conector! Bă, ce reacție ai? Dar dă-te după cutii! Cutii! Cu? Bă, Băi, așa. vreau, hai să câștigăm. Roberto, N-am. Roberto, fii atent. În timp ce fugi, apasă repede. GFD. Să faci bani hap. GFD repede. În timp ce fugi. Mersi! A lăsat arma! Nu ți-o dau, nu ți-o dau. Roberto, lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Vezi că este unul acolo. Au, e liber. Mă, băieți, așa să păgăliți, băieții. Băieții, doamne, ce prost. Roberto, dacă nu mă lași în pace, că am căcaul tău aici. E murit. Măcar am făcut ceva cu el. Ai bine, ninja. Of. Roberto, acautul e foarte bun. El e aici, Ana. Da, a. De unde zâmbi? Roberto, fii atent ce fac cu acautul tău. Fii atent, fac bunny hop. Hai că fac bunny hop. Dacă ești... Faci mace, cred că dacă nu scoți unul, da? Îți dau kick. Taci, bă. Nu vreau. Taci. 200 IQ. Închide, bă. N-aud nimic. Bă, cum scrie IQ? Plătesc așa. Very good, very good. Păi, ce prost. Oh, mă, god, bă. Hai că a fost faină reacția. Sasuke. Sasuke. Da. Știi să faci bani? Hap. Dă-mi o armă, te rog, dă-mi un drop, te rog. N-am bani. Bă, dă-mi, te rog.
Roberto. Hai tot așa. Am ce să iau mori. Ce-ți va bea, da? Nu, mă duc mid. Aoleu. Dă de o lumină albă. Ce vă? Băi, ce prostă tu spune ca șoaric. Bă, tu ai cite. Nu, el stătea așa numai cu capul să vede. Țin short. Unul short. Unul short. Ajută-mă, Emilian. Short ceva? Unul. În spate, în spate, mid, în spate, Răzvi. Dar ce pitul tău faci acolo, Răzvi? Cum da? Mid, doi, mid. Așa. Vezi că este mid. Aoleu. Eu nu știu el că e acolo. Vezi că e unul fix în dreapta. Acolo. Și mai unul. Ce? Nu faceți rush. Vezi că îți vine short. Îți vin la short. Ascunde-te, joacă-l fain. Să gălăjie. Posibil să-ți vină șaps, nu Când știu. îți facă diffuse, atunci să ieși. Înțeles? Nu ești greu. Taci. De grabă. Bubuia. Vedeți acolo, fârlie timp. Gata? Plec? Fugi. We are going to do this. Cum s-a auzit? Ați auzit cum s-a auzit? Bă, dați-mă AVP, vă rog. Da, n-aveți bani. Nu, am spus nu. Haidem toți, Cumpărați armură, cine nu știe de ce. Haideți, haidem toți. Ăsta, unde ești? Mai la Good. unde ești? Bă, am zis sa, bă. Eu mă duc pe la mine, bă, azi vin. Care m-a împușcat atunci? A eu dat vin gamer, la- de ce? Prostule că nu e eu. Ba da, tu m-ai împușcat. Bă, dar ce v-am pușcat? Suntem bătut în cap? Vă rog. Ăsta e prost, Ah, tare, așa că câștig. nu l-am împușcat eu. Uite, un căcat, am pierdut cu băieți să-mi bag pula, v-am pușcat unul pe altul, băi. Dar nu mai joc cu voi, dar m-am pușcat pe sunteți mine. dau de ran. Știu că poți M-am să-ți o iei făcut de la furia, tot. fraiere. Că Trage mine ca prostul, n-am ce prea faceți voi acolo? Băieți, stai, cum să vezi pe episod? Ce-ți luați pe bombă, poate Ai ați pierdut văzut. bomba, blegule. Ești bun. Dar voi Taci, trebuie să gata, faceți rush down pe A. taci. This is tactic. Taci. Ce date? Era Voi, așa. mă sus de ce să Intrați, mă. intrați. Verde, nu știm. Da, eu le intru ei. Bă, Stau ce- cu meu. Stai cu meu. Ce e asta, bă? Îți vede capul. Ce toți, mă. Bă, el merge înainte, dar tu îmi puși din urmă. Știu foarte în cur. Că zic să vii. Vină. Nu. Eu... Bine, haidem. Amud de ce mai mergea? Hai be. Am unul A. Eu până amuie făceam aproape tot. Nu zic Da, că votați așa. Eu mă duceam pe la mid și îmi pușcam acolo. E simplu, nici nu mai știu să vorbesc. Bine. Luați loc și calmați-vă. Este doar începutul unei noi zi. Băi, așteptați. Șșș. Băi, așteptați. Iată ce nu mai vorbește. Ce și prost, bă. Stăm aici, mă. Să-și pune tractorul. Taci, băi, odată. O, tu, pulii mele de handicapat. Cine, bă? Care e bomba? Dar nu, te rog. Asta e. Haideți toți. Cine e Mirel? Haideți toți, băi! Haidem, Bă, ce căcare, nu înțeleg. Faci Hai, rush, băi! ești Taci, băi! ce jos. Băi, mi-a făcut Pe dreapta. autopic. Taci-mă de-mi gura, am zis, rush, băi! Of, Dumnezeule, doamne. Shift. Bă, patron. Unul-i low. Cum îi dă cu palma la arbă.
Bă, omule, bun. Cum să pierzi runda cu Bomber? Prezent, Sasuke, prezent, Roberto. O iau. Ce vrei, bă? Și acum vom folosi micul unealtă secretă. Apar! Dispar! Eu mă duc, nu știu, pe unde să mă duc. Haidem toți pe la mid, jos acolo pe la mid și facem Bă, maș ești ea. prost, Ariu, e. Cine e omule? Bă, cine e? Zi odată. Și mai zic. O mai lua. Cine? Hai, intră, nu mai te opri. Fără oprire în viața ta. Da, la încem pe Hai toți, haide. Intrați, bă! Intră, haide. Hai că e gol la unul. Plantează. Nu mai pușa, trece la locul tău. Să-mi bat picioarele. Se mă încrăsă, stați pe locul. Eu zic să mai pușea și eu aici. Vă rog, ajutați-mă aici, este. La spawn-ul lor aici. Ești paletă. P. A. Te de unde, bă? Ce faci tu acolo? Nu vezi cu vine. Bă, ce dacă ce să mor eu, e. Hai. Scuze. Pa! Bine, pa. Oh, Bine, pa. bomba. Dispari. Bă, ți-l spantăm, când vrem spantăm. Vreți că ne scumpă de flut. Bă, numai cu bomba putem câștiga, că voi sunteți proști. Bine? Și eu tot. Suntem... Eu am AVP. Apasă Vedem, GF, vedem la apasă Cum? Vedem la B. GF. Dați-mi bomba mie, dați-o. Am apăsat Roberto. Bă, eu am inventat șmecheria asta. Toi tu pula, da. Bă, Pe ce ești? Deschideți B cineva. Deschideți B. Eu nu pot deschide. Deschideți B, care ușă la B, că na. Deschideți odată B. Ieșiți primul. El are ușă la B. Bă, ce sunteți? El are ușă la B. Unul short, ajutor. Mulțumesc. Ajutor. Să veni GF. Uite, la garcă. Băi, băieți! O, pe unii loc pe short. Bă, nu vă duci ea, să ce e, Ia, uite acolo. Am dat cap și nu scop. Bă, ce mână. Bomba. We have the bomb. Am murit. Aveți AVP pe short, care vrei. Dar după aia să-mi-l dai. Oh, Star Trek. Vedeți care AVP acolo, Roberto? Bă, Roberto, dacă nu mi-l dai... Roberto, ia meu, Roberto. Bă, dați-mi AVP-ul. Apar, dispar. S-a conectat Vede, Andrei. ia. S-a conectat. Tam am Andra fi cu film gana cum tu noi. nu ești. Haidem la B. Deschid eu B. Mai stai, Sasuke, nu intra. Așteaptă. Shift. Taci. Gata, taceți. Mai puțin vorbă. Fără pas. Unul short. Ajutor. Plant. Taci. Du-te, dracu, pulii mele. Plant. Jucați cu timp, băi. Băi, omule, short, e loc. Să-mi bat Ce ok, să ne mergează, bă. Ți-am zis, nu mai vorbea cu tine. Oi, doamne. Frate, să-mi bag picioare. Aoleu, sunteți buni pe spray. Cine e greu? Buni pe spray. Ce mai bun. Uite aici. Unul trebuie să distragă și restul să ducă în B. Hai B iar. Voi duceți la B, eu distragă. Duceți-vă la B. Da, dă-i flash-uri, tic-tic-cap. Da, mă, eu mă intru cu Negevu. Mă duc
pe la Țin nim midul. jos și la Du-te oameni. B, am spus B. Și mă duc la... Atac B de multe ori am fost și de mâine. Așa. Ia, vezi, e deja în pușcă. Cineva duce și mergeți pe acolo să creadă că... Bă, taci, acolo. băi! Băi, atunci că stau. Da, duceți-vă pe acolo. Da, că mă, dați Tu ești de la încep. Ucraina? Acolo sau... Ucraina? Eu am moș vin din Ucraina și când am fost acolo... Nigea acolo la... Vin să salvez curul. Mă salvez curul, atât. This fight. Taci! Bravo, bravo. Eu cred că... Câștigăm, dacă câștigăm. Nu mai iasă jump-ul. Hai că acum eu mă duc să distrag... Duceți-vă și trupuiți pe la B, să creadă că la B, trupuiți acolo vreo 2-3, Duceți-vă voi- mergeți înainte înapoi Duceți-vă și eu mă voi duc iar pe jos B, și voi veniți pe jos. duceți-vă Ați toți iar înțeles? B, facem aceeași Da, tactică. da, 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 da. Eu vă spun, Băi, Taci, eu tu ești ai profund. ce? Tu ești copil. Noi doar trecut, nu, am făcut ușa, știu. Mă duc și trăpăiesc. Și veniți înapoi pe la mine. Taci, vere, vorbește mai puțin. Uite, vezi? Skill. Am uitat să iau flash-uri de asta, gura. Gata, ești fac. Uite, vezi? Skill. Bă, B-ul e liber. Acum plantați. Stai că plătesc. Și taciți? Pincuri. Știu pe mine. Bă, Taci, gata, Poftim. taci. eu nu știu Ai că eu murit, mergeam taci, și... ai murit, taci. Țineți bomba, nu pușați, luați-vă poziții, nu pușați. Bă, taci, te rog. Vine. Taci. Până când ne auzi. Bă, gata, bă, taci, ai murit, taci, nu mai vorbi. Taci, bă! Bă, să-mi bag picioare când auzi scunde, dacă nu mai vorbiți. Asta și... O pornit un motor de la vechi Răzvan. Bă. Fete cum îi dau cap. Care rămâne de să o salvez. Hai. Cumpărați-vă flash-uri, smoke-uri. Hai bă, să luăm meciul, bă, eu am făcut cu Negevu. Hai bă să câștigăm. Bă. Te rog, dă-mi mie bomba. Tot așa, băieți. Tot așa, băieți. Tot așa, cum facem că rămâne? Că pus pe acolo. Dacă ceva nu spune și eu mă duc la planta. Dacă spune și la Belgina. Ok, dacă ceva după ce ne întorșim. Taci, gata. Plantare B-ul e liber. Plantați. Plantați B. Unde v-ați dus? Oh, kitchen. Dați bombă. Instrucțiuni care? Kitchen. Sunteți doi slabani amândoi la un loc. Doi slabani. Bă, stai, du-te la... Trei slabani. Bă, lasă-ți-mă. Cum au ușit doi? Uite așa. V-ați spus am doi în rând v-ați spus. Măcar ce să facem? Doamne. Măcar egal scoteți meciul, bă. Bă, da, bine. Da, oricum deranchez. Dacă scoți egal, nu mai deranchez. Așa că dă țilință și mă duc nimic. Cumpărați-vă Și nu mai vorbiți să mă dați armură info de și 1000. gata. M-a ținut Cumpărați-vă albă. 1000, armură de 1000. Da, cumpărați-vă viață. Duceți-vă, duceți-vă, du-te A, duceți-vă, du-te A, du-te A. Stai, bă, că eu din A, eu am din zis A. A, am zis să mă duc să la... duci rampă Asta. A. Păi ce nu înțelegi, bă? Vă dau pe mută, nu mai mă joc cu voi dacă faceți așa. Șopul, Nu trăpăi. ajutor. Nu, unde-i căcat? Bă, iese la window, Dani, pentru cine ne N-am zici? cum!
Bă, și bomba e la dracu, unde? Taci, bă, Luați dați-mi bomba, fonul, mă, luați bomba, cineva, luați... Bă, nu fac ăștia nimic, acum mai mă joc cu ei, nu mai mă joc cu ei. Bă, cam atâta cu episodul ăsta, să-mi bag piciorul. Bă, du-te. Ce faci? Sunteți buni, sunteți buni. Nu ce zice.